tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod, o nouă serie pe canal. Acum mi-am dat seama că am filmat pe canalul vechi. Hai mă că dau eu. Ce? Nu. Ce? Hai mă, dă tu, fă ce vrei, că ești funcțional. Dar nu cu hack. Ăsta e fesul. Eu la combină. Eu am dat la automat. Ce? Ce nimica? Bă, la combină, bă. La terenul vechi. În față. Combina cu automat. Uite să vezi. Eu mă apuc de cărat. Cumpără-ți o remorcă și cară și tu. Că e 9000. Cred că e și mai ieftină. Cea mai mică e 9000, după aia 29, după aia 62, după aia e 85 de tir. Ce nu? Oricum o să zic cum e că acolo e ăla. Bă, nu. Ba da. Ăla de vânzare. Da. Eu trebuie să o iau pe autostradă până știu. Stai că vin și eu. Să pun eu să mă țin și pe tine. Uite în spatele tău. Bă, ce e așa stânga dreapta? Să mai știi și pe mine unde începe drumul ăla spre casă, că mă duc pe rând. Bine? Dă-i! Dă-i! M-am uitat odată la mapă să văd pe unde trebuie să o iau. Nu după mine. Eu mă duc să duc asta, prost. Unde trebuie? Nu la punctul de vânzare. De shop, nu la shop. Eu vând asta la shop. Unde vin, mă, tu i arată, hai. Ia
pe autostradă, pe autostradă trebuie să... Nu știu pe unde. Pe Bani. autostradă. Pot să o iau și pe aici. Unde nu? Pe aici. N-ai cum. Ba A, da. ba da, știi pe unde? Trebuie să-i spun eu. Uite. Stai mă că ți-arăt eu. Trebuie să o iau drept. Facem pe cât vrei. O iau drept. Eu trebuie să... Da, eu trebuie să merg decât drept. Dacă te țin pe mine. Da, nu te țin. Eu trebuie să țin drumul drept. Ia oare mi-au mai mulți bani la tren? Du la tren. La tren. Eu te cum vrei să veni. Avem 29 pe seara. 29, da. Uite trenul. Unde e? Aici. Și fuge. Bagă și tu. Ai vărsat marca? Acum vine un pic. Teleportează-te în al meu. Unde sunt? Cum drept? Apeși pe mine. Gata. Zici-mi unde sunt acum. Drept. Dar și până unde sunt. Gata, uite. Și s-a pe spate să zic. Nu că știu drumul pădăros. Vrei să con... Uite, lemnele. Uite, pe lemnele. Unde avem? Pe stânga. Stânga. Da, da, pe dreapta tu e ocolești mai mult. Acum îl știi? Eu m-am uitat la va până acum, să nu spuneți. Că nu știe drumul spre așa. Eu trebuie să mă duc acasă. Oi, gata. Am lăsat tractorul în mijlocul drumului. Bă, dar nu e trafic deloc pe 18. Dacă eram pe singurul era acasă. Da. Ce? Ai văzut ce? Știi de ce nu se poate emotiv? De ce? Pentru că suntem mai... Dacă eram 50 de oameni. Cum și mergeam să vindem toți. Te aștept la intrare? Te aștept la intrare? Ce să vindem? S-a umplut combina. Ai... Ce să am? Am remorcă. Păi da, doar că nu știu cum. Nu te mă aștept. Mă duc la combină. Nu știu cum. Spun eu. Nu știu. Eu știu, frate, pe de rost. Și... Aha.
Și de ce mai pus în filmare ca să stau Nu la știam că trebuie să merg drept. Oricum. Păi știu cum nu. De asta fac. Bă, vezi că îmi ți s-a umplut. Ăla s-a umplut. Ce mă? De asta s-a umplut. Unde s-a umplut drumul? Aici. Aici? Unde sunt eu pro. Promodel? Dăm lag. Eu mi-am... Știu. Nu mai are. Atunci pune altceva. Păi mi-am umplut ceva. Stai că văd înapoi. Cât ți-am Asta eu? patru. Păi da, ca să mergem cu Mi-a voi. pus patru. Dacă nu. Că poți să-l vinzi tu la ăla. Mergem cu voi? Da. Eu sunt în față. Vrei eu să iau fendul? Da. Ok. Hai, ieși din fend. Gata? Mă duc eu în față ca mai multă tracțiune. Vrei sau stai tu? Vreau cu. Sau lasă-mi pendul, că nu e așa. Lasă-mi pendul. Păi trebuie să stai în față. Nu, stai tu în față. Unde trebuie? Lasă-mi pendul. Ia-ți-l. Stai în față cu aia. Așteaptă, dă-te. De ce stai în față? Combina. Mamă, tu stai, faci cerculețe degeaba, nu? Haide că ești la poartă deja. Hai, te Ui, aștept. am lag. Te aștept aici, lângă poartă. Mă duc eu în față. Da. Am lag imens. Ai văzut? Cum m-am teleportat? La tine nu se vede că m-am teleportat. Eu că nu mă uitam acum. Și- Hai, bă, de ce? Pentru că am lag. Bă, ce mai fac? Și cam atât cu acest episod. Pa, pa. 12.